Un ciclon în Marea Neagră și sudul Ucrainei a provocat daune infrastructurii în mai multe zone de coastă din sudul Rusiei și a acoperit parte din Ucraina, având un impact asupra ritmului operațiunilor militare de-a lungul liniei de front în Ucraina, dar nu a oprit în totalitate activitatea militară. Surse ucrainene și ruse au remarcat de asemenea că zonele de coastă din Crimea ocupată, regiunea Herson ocupată și o mare parte din regiunea Odessa au fost puternic afectate de zăpadă abundentă și vânturi puternice, lăsând mari părți ale populației fără electricitate. Marina ucraineană și Comandamentul Operațional de Sud al Ucrainei au raportat în special că vremea periculoasă din Marea Neagră a forțat Rusia să returneze toate navele și transportoarele de rachete înapoi la baze. Un important blogger militar rus a avertizat că amenințarea cu mine în Marea Neagră va crește atât pentru navele militare, cât și pentru navele civile în zilele următoare, deoarece furtuna a spart plasele de protecție ale minelor și a dispersat câmpurile de mine, provocând minele să se deplaseze în nord-vestul Mării Negre. Mai multe surse au raportat de asemenea că furtuna a deteriorat liniile ferate în zonele de coastă, ceea ce ar putea avea ramificații logistice pentru forțele ruse din Crimea ocupată și din sudul Ucrainei. În ciuda condițiilor meteorologice dificile, atât forțele ruse cât și forțele ucrainene continuă atacurile la sol în toată Ucraina, deși într-un ritm puțin mai lent. Blogheri militari ruși au remarcat că zăpada puternică și vânturile au redus vizibilitatea și au complicat recunoașterea aeriană și corectarea artileriei în direcția Herson, dar au remarcat că forțele ucrainene au profitat de condițiile de vizibilitate redusă pentru a consolida pozițiile pe malul de est, stânga al râului Dnipru. Purtător de cuvânt al grupului de forțe Tavrisk ucrainean, colonelul Oleksandr Stupun, a raportat că forțele ruse din direcția Tavrisk, de la Avdiivka până în vestul regiunii Zaporozhye, au redus utilizarea artileriei cu o dată și jumătate și utilizarea dronelor de 6 ori din cauza vremii, dar a subliniat că forțele ruse continuă să folosească în mare măsură aviația în direcția Avdiivka. Condițiile de iarnă provocatoare vor forța ambele părți să se bazeze mai mult pe atacurile la sol conduse de infanterie în absența capacităților de recunoaștere aeriană și de corecție a artileriei. Ziua 643 a războiului din Ucraina. Ministrul rus de externe, Sergei Lavrov, și câțiva blogheri militari ruși au declarat că Rusia trebuie să mențină operațiunile active în Ucraina și și-au exprimat îngrijorarea cu privire la perspectiva unui sprijin militar suplimentar occidental pentru Ucraina, deși unii blogheri militari și-au exprimat în plus o nemulțumire crescută față de lipsa percepută a obiectivelor de război articulate ale Rusiei și au declarat că Rusia trebuie să-și clarifice obiectivele de război înainte de a discuta orice pauză sau încheiere a războiului. Lavrov a susținut pe data de 27 noiembrie că Occidentul încearcă în prezent să înghețe războiul pentru a câștiga timp și a reînarma Ucraina pentru viitoarele atacuri asupra Rusiei. Mai mulți blogheri militari ruși au susținut în mod similar că orice armistițiu sau pauză de război nu va aduce decât beneficii Ucrainei și va permite forțelor ucrainene să se odihnească, să se reînnoiască și să relanseze operațiuni ofensive. Un important blogger critic a susținut că o pauză în război va permite Ucrainei să conducă un Minsk 3, făcând aluzie la acordurile anterioare de la Minsk, care au întrerupt temporar operațiunile de luptă la scară largă în estul Ucrainei în 2014 și în 2015, dar în cele din urmă au permis Rusiei să se pregătească pentru invazia pe scară largă din 2022. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Discuția reînnoită a negocierilor ipotetice a subliniat lipsa Rusiei de obiective de război clar articulate și provoacă o anxietate semnificativă în spațiul informațional rus pro-război. Unii blogheri militari
au susținut că Rusia nici măcar nu poate lua în considerare posibilitatea de a întrerupe războiul până când nu va captura complet cele 4 regiuni ucrainene ocupate, în timp ce alți bloggeri pledează pentru scopuri mai maximaliste, cum ar fi capturarea regiunilor Odessa și Nikolaev, în care Rusia nu are în prezent niciun soldat, cu excepția unei mici prezențe rusești pe partea regiunii Nikolaev a peninsulei Kinburn. Secretarul Consiliului Național de Apărare și Securitate al Ucrainei, Oleksiy Danilov, a declarat că Kremlinul a activat o rețea de agenți care se găseau în adormire în Ucraina în ultimele luni pentru a destabiliza societatea ucraineană. Danilov a declarat într-un interviu pentru Times, publicat pe 27 noiembrie, că acești agenți sunt încorporați în instituții publice și amenință agențiile de securitate ucrainene, inclusiv Serviciul de Securitate al Ucrainei, SBU. Danilov a declarat că acești agenți urmăresc să submineze unitatea ucraineană, provocând fracturi între conducerea politică și cea militară ucraineană, precum și între civilii ucraineni și guvern. Danilov a avertizat că acești agenți exploatează în mod specific presupusele tensiuni dintre președintele ucrainean Volodymyr Zelensky și generalul comandant șef al armatei ucrainene Valeri Zaluzhnyi și vizează în plus rudele soldaților ucraineni pentru a stimula sentimentele antiguvernamentale ca parte a acestor eforturi de a fractura societatea ucraineană. Încercarea Rusiei de a crea în mod artificial o criză a migranților la granița finlandeză pare să eșueze din cauza răspunsului rapid al autorităților finlandeze. Premierul finlandez Petteri Orpo a declarat pe data de 27 noiembrie că guvernul finlandez va închide ultimul punct de trecere a frontierei cu Rusia dacă este necesar și a raportat că guvernul finlandez este gata să ia măsuri suplimentare ca răspuns la criza migranților generată artificial de Rusia. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.